Dragi privitori, bine v-am regăsit în anul 2025. Bine ați venit la cea de-a 59 ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Nu ne-am văzut de ceva timp, am operat doar cu postări pe rețelele mele de socializare. Astăzi am decis să fac următoarea rubrică pentru că este bine să vă informez, mai ales pe cei care mă urmăriți, și vreau să profit de ocazie să vă mulțumesc pentru faptul că urmăriți postările mele nu doar pe YouTube, ci și pe alte rețele de socializare, că le apreciați și considerați că aceste postări sunt un consens cu gândurile și ideile dumneavoastră. Emisiunea de astăzi o voi axa pe 3 axe principale. Prima axă, desigur, că ține de administrația Trump, care deja a intrat în drepturile sale legitime. Cea de-a doua axă se va concentra pe politica internă a Republicii Moldova. Vom vedea ce s-a întâmplat până acum, ce se întâmplă și ce ne așteaptă. Deci, Donald Trump este legitimul președinte al Statelor Unite ale Americii, este cel care a revenit în această funcție după o întrerupere de 4 ani și care, în discursul său inaugural, care a fost plin de foarte multe metafore și chiar asemănat cu un limbaj de lemn, s-a autoproclamat ca un împăciuitor, ca o persoană care își dorește pace în întreaga lume. Din primele ore, când s-a aflat la Casa Albă, și aici vreau să spun că trec peste toată ceremonia, peste mondenitățile care au fost prezente acolo, unele detalii, pălăria Melanie și așa mai departe, asta mai puțin contează. Dar Donald Trump a luat stiloul și a semnat mai multe decrete, cum ar veni. La noi se numesc decrete, la ei un fel de ordine, ordonanță, dacă doriți. În primele ore au fost vreo 70 și ceva, după aia au trecut de 100. În primul rând, vreau să vă spun că, per total, aceste decrete ale lui Donald Trump sunt concentrate mai cu seamă pe politica internă a Statelor Unite și țin de promisiunile sale electorale. Astfel, cele mai interesante sau importante sunt decretele care țin de par exemplu, cum ar spune francezii, instituirea sau legitimizarea existenței a doar două genuri, genul masculin și genul feminin. Interzicerea participării sportivelor transgender la competițiile sportive pe segmentul feminin sau masculin. Concedierea tuturor celor care sunt indivizi transgender din forțele armate și de securitate ale Statelor Unite ale Americii. Deci tot ce ține de apariția acestui al treilea gen X și în Statele Unite ale Americii nu mai există deja posibilitatea să te înscrii ca un non-binar în documente și așa mai departe. Este rezultatul politicilor agresive ale celor de stânga, care au exagerat cu discriminarea pozitivă și cu tot felul de opțiuni în alegerea genului și așa mai departe. Acum, operația transgender în Statele Unite poți să ți-o faci doar după 19 ani, nu mai devreme, și tot așa. Unul din decretele sale, cele mai importante, este suspendarea oricărei finanțări internaționale pentru 90 de zile către organizațiile din toată lumea, deci din toate țările lumii, unde Statele Unite finanțau tot felul de ONG-uri, organizații pentru dezvoltarea societății și așa mai departe. Probabil că acest decret al lui Donald Trump a stârnit cele mai mari discuții și nemulțumiri peste tot în lume, pentru că
în stoparea finanțării, de fapt, a încăput și Ucraina, care duce un război. Nu este vorba de un ONG, ci de o țară care este în război cu Rusia. Împreună cu Donald Trump a venit echipa sa și desigur că cel mai vizibil, cel mai expansiv, cel mai extravagant este Elon Musk. El va fi în fruntea unui nou departament creat de Donald Trump, și anume Departamentul pentru Eficiența Guvernamentală. Nu se știe încă care este fișa de post a lui Elon Musk, cu ce se va ocupa acest departament. Deja sunt contestări din partea tribunalelor sau curților judecătoriilor Statelor Unite apropo de acest departament, și vreau să vă spun că și decretele pe care le-a semnat Donald Trump sunt și ele contestate și pot fi contestate, și nu este scris undeva că aceste decrete sunt obligatorii din prima zi din care ele au fost emise, și toată această confuzie sau toate aceste mișcări în jurul decretelor semnate de Donald Trump ne spun despre faptul că Statele Unite ale Americii, pentru o perioadă destul de lungă, un an și jumătate, probabil că se vor afla într-un haos birocratic. Acum, dincolo de aceste decrete, desigur că anunțurile quasi scandaloase și cele mai discutate ale lui Donald Trump țin de pretenții teritoriale. Donald Trump își dorește Groenlanda, își dorește cu orice preț ca ea să facă parte din Statele Unite ale Americii. Donald Trump, până a veni în funcție, s-a întâlnit cu Justin Trudeau, care este premierul Canadei, și a propus, hai, Canada să devină cel de-al 51-lea stat al Statelor Unite ale Americii. Toată lumea a luat-o ca pe o glumă, dar deci Donald Trump nu glumește. Până în prezent, el continuă să afirme că această țară vecină, Canada, ar trebui să devină cel de-al 51-lea stat al Statelor Unite ale Americii. Mai mult ca atât, Donald Trump a propus același lucru și Mexicului. În momentul în care toate aceste informații s-au răspândit și au fost preluate absolut de toate, deci au fost cap de listă, prima pagină a tuturor instituțiilor media, desigur că ne-am dat cu toții seama că Donald Trump, în momentul în care s-a autodenumit împăciuitor și iubitor de pace, a stârnit cel mai mare război comercial global. Pentru că la ziua de astăzi Donald Trump deja a introdus impozite suplimentare pentru toate mărfurile din Canada, pentru toate mărfurile din Mexic, și urmează să introducă impozite pentru mărfurile importate de Statele Unite ale Americii din Uniunea Europeană. S-a apucat și de migranți, asta a fost discursul său în campania electorală, s-a apucat din nou de acel perete sau de acea frontieră din piatră sau din alte materiale de construcție dintre Mexic și Statele Unite ale Americii. Este totalmente împotriva migranților. A și trimis acasă, deci cum a acționat Donald Trump la indicația sau conform decretului său pentru deportarea migranților, 2 avioane trebuiau să plece în Columbia, de columbieni. Columbia nu le-a primit și în același moment Donald Trump a introdus taxe suplimentare pentru schimburile comerciale cu Columbia, la care a reacționat președintele columbian și a zis că da, bine, e ok, trimiteți pe ăștia și dacă mai aveți pe cine să trimiteți. Deci asta este modul de acționa lui Donald Trump, foarte brutal, foarte rapid, și merge punctual pe tot ceea ce a promis în campania sa electorală. O singură promisiune pe care a făcut-o el în campania electorală nu poate fi implementată pentru că ține de
arena internațională, ține de războiul din preajmă, de războiul de agresiune al Rusiei împotriva Ucrainei. Țineți minte că Donald Trump s-a lăudat că el va soluționa problema războiului dintre Rusia și Ucraina în 24 de ore. La conferința de presă, în ziua în care a fost investit în funcție, a fost întrebat: ați promis că veți soluționa problema războiului Rusiei împotriva Ucrainei în 24 de ore? La care Trump a răspuns glumeț că jumătate de zi deja a trecut, mai rămâne încă o jumătate de zi, vom vedea ce va fi. Asta deja a însemnat că Donald Trump nu prea știe cum să rezolve problema încetării războiului în Ucraina și avându-l pe Musk, personaj excentric, filo-rus, filo-Putin în preajma sa, chiar dacă Musk nu a primit birou la Casa Albă, a primit birou într-o altă clădire, în clădirea de vis-a-vis, și asta deja înseamnă ceva. Toate aceste gesturi sunt simbolice. Eu vă spuneam că Musk nu va fi tolerat prea mult timp în preajma lui Donald Trump, pentru că Musk vorbește prea mult, vrea prea mult, își arogă prea multă importanță, iar Donald Trump se iubește doar pe sine, este un narcis și foarte ușor poți să intre sub piele, lăudându-l și cântându-i diterambe. Musk a primit birou într-o clădire din zona Casei Albe, dar nu în Casa Albă, se află vis-a-vis. Acum, Musk, știți foarte bine că prin toate publicațiile sale pe rețeaua X a ofensat Ucraina, l-a ofensat pe Zelensky, a învinuit Ucraina de corupție și că banii care au fost trimiși de Statele Unite ale Americii de fapt n-au mers în industria războiului, ci au fost furați, și tot acest comportament, desigur că este în defavoarea Ucrainei, și ținând cont de faptul că el rămâne în apropierea lui Trump și șoptește la ureche cum stau treburile cu Ucraina și cu Rusia, nu cred că optimismul rămâne a fi cartea de bază în tot ceea ce înseamnă atitudinea lui Trump și a administrației lui Trump vis-a-vis de Ucraina și vis-a-vis de necesitatea de a zdrobi Rusia și de a influența și a face presiune asupra Rusiei de o manieră mult mai hotărâtă. Lucrul ăsta l-a înțeles și Uniunea Europeană și eu mă bucur foarte mult că instituțiile europene, în persoana Comisiei Europene și a șefei diplomației europene, Kaja Kallas, este o doamnă din Estonia, foarte impresionantă prin aprecierea corectă a stării lucrurilor, și mă refer la atitudinea față de Rusia, chemările ca asupra Rusiei să se facă presiune și chemările către toate statele Uniunii Europene pentru a ajuta Ucraina. În echipa lui Trump, pe lângă Musk, mai sunt câteva persoane importante. Marco Rubio este nou secretar de stat. El va răspunde de politica externă și Marco Rubio, care a fost guvernatorul Floridei o anumită perioadă de timp, este republican, are porniri totuși mai mult antiputiniste, dar rămâne de văzut care va fi totuși rezultatul confluenței a acestor aprecieri și interese din administrația din jurul lui Trump. Pe lângă Marco Rubio, desigur că să nu uităm pe Vance, care este vicepreședintele lui Trump. Istoria lui Vance este una mai interesantă. El a fost membru în Partidul Democrat și chiar a contribuit cu finanțare a acestui partid și a spus că el niciodată nu va fi trumpist și niciodată nu va fi alături de Trump, nu va simpatiza niciodată, ca după aia să-și schimbe brusc atitudinea. A intrat în Partidul Republican, a devenit membru a Partidului Republican și a devenit un simpatizant al lui Trump, iar Trump, la rândul său, l-a simpatizat și a ajuns să-l facă vicepreședinte. Acum, din punct de vedere al Constituției Statelor Unite ale Americii, trebuie să știți că dacă ceva îi se întâmplă lui Donald Trump, președinte al Statelor Unite ale Americii, până la expirarea mandatului, devine vicepreședintele. Musk chiar ieri a
lichidat sau a șters contul pe rețeaua sa X a Agenției Statelor Unite ale Americii pentru Dezvoltare, renumită USAID. Deci USAID nu va mai exista, nu că nu va mai primi finanțare, va fi dizolvată în cadrul Departamentului de Stat. Și asta este o veste foarte tristă și proastă din punctul meu de vedere, pentru că fiecare țară are în cadrul Ministerului de Externe câte o agenție pentru dezvoltare. Prin intermediul acestor agenții, toate țările încearcă să-și mențină influența pe dimensiunea internațională și mai ales acolo unde sunt, de exemplu, interese politice sau interese de a ajuta tinerile democrații și așa mai departe. Și Franța are agenție pentru dezvoltare, și România are agenția sa pentru dezvoltare, se numește ROAID, cea franceză AFD și așa mai departe. USAID din Moldova își desfășoară activitatea de foarte mulți ani și a făcut lucruri bune, pentru că, în primul rând, a investit foarte mulți bani în agricultură, în educație și asta a fost o chestie foarte bună. Banii americani au ajutat la democratizarea societății Republicii Moldova, au ajutat la formarea fermierilor, ca ei, fermierii, agricultorii, să poată face agricultură performantă, chiar aceleași pomușoare pe care noi le cunoaștem și le cumpărăm cu mare plăcere. Să știți că această cultură agricolă pe gospodării mai mici și medii a fost posibilă de adaptat, de aclimatizat cu ajutorul banilor de la USAID. USAID a finanțat expertiza pentru adoptarea legilor la începutul anilor 2000. Codul civil, de exemplu, a fost adoptat la inițiativa experților care au activat la USAID. USAID a investit în educație, la USM este Mediacorul, care a fost finanțat, sprijinit, creat de USAID cu bani americani și asta este foarte bine pentru studenții noștri. Deci am observat că unii care au resentimente din punctul meu de vedere au început să se bucure. Uai, ce bine, nu mai sunt bani americani, ia ce bine ONG-urile astea ce să facă. Și eu acum nu mă refer la alte ONG-uri sau la instituții media de presă, voi vorbi despre ele ceva mai încolo, dar Agenția Statelor Unite ale Americii pentru Dezvoltare a avut o activitate pozitivă în Republica Moldova. Vreau să știți atitudinea și opinia mea. Instituțiile media care au primit bani din partea Departamentului de Stat al Statelor Unite ale Americii urmau ca să-și dezvolte abilitățile jurnalistice, să publice adevăruri și așa mai departe. Acum să mă opresc un pic la acest capitol și să vă spun, știți bine că, sau vă anunț eu, Ziarul de Gardă a fost finanțat de bani americani, a existat pe bani americani. Agora MD tot pe bani americani. Newsmaker MD în limba rusă și în română tot pe bani americani. Și cred că și alte instituții media au primit bani din partea americanilor pentru ca să informeze corect cetățenii și să lupte cu dezinformarea, pentru că și asta este necesar. Care este atitudinea mea față de aceste finanțări? Desigur că ele au fost necesare, pentru că și presa din Republica Moldova a avut nevoie de această susținere. Doar că, din punctul meu de vedere, s-a exagerat în unele cazuri când presa finanțată cu bani americani și cu bani europeni imediat se punea în serviciul guvernării și nu tolera nicio critică în adresa guvernării și foarte, foarte ocazional mai invita pe cineva care putea, cu subiect și predicat, să critique anumite inițiative cu cifre, cu date și așa mai departe. Acum, pretenția mea personală față de instituțiile media care au fost finanțate de banii americani și acum unele sunt finanțate de bani europeni, este că
nu s-a dus o activitate de sensibilizare a cetățenilor Republicii Moldova cu privire la identitatea lor, identitatea națională, identitatea lingvistică și la importanța ca această identitate să fie asumată de fiecare cetățean. De fiecare cetățean. Cumva am trecut spre agenda internă, chiar dacă mai am lucruri de spus despre administrația Trump, dar totuși să spun anume acest lucru, după aia trecem la treburile noastre din Republica Moldova. Din toate decretele și ideile, revin la acel postulat, pe care Trump le-a aruncat, le-a semnat și le-a aruncat în spațiul public internațional, o singură problemă nu poate fi rezolvată de el și probabil, din punctul meu de vedere, nici de cei care îl înconjoară. Este vorba de pacea în Ucraina. Trump a promis că va rezolva această problemă în 24 de zile. După aia și-a numit responsabilul pentru negocierea problemei războiului rus-ucrainean și restaurarea păcii lui generalului Keith Kellogg. Este un general octogenar, are 80 de ani, în care Trump are mare încredere, dar acest general, chiar dacă are pe masă toate rapoartele, cine a pornit războiul, cum a pornit războiul, a făcut niște declarații publice în interviurile sale pentru Reuters și alte surse americane, da, instituții media americane, prin care dă dovadă că, de fapt, Keith Kellogg și administrația Trump nici de departe nu își asumă sau nu interiorizează adevărul în tot ceea ce ține războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Ei pun pe aceleași talgere într-o balanță ambele țări, și Rusia agresoare și Ucraina care se apără și apără libertatea în Europa. Keith Kellogg a declarat că ambele părți vor trebui să cedeze, nu poți să insiști în egală măsură și să le dorești pe toate pentru a ajunge la încetarea focului și pentru a ajunge la pace. Ambele părți trebuie să facă cederi. După care, recent, chiar alaltă seară, într-un interviu pentru Reuters, Keith Kellogg a declarat următoarele: că Ucraina, de fapt, ar trebui să organizeze alegeri. Și abia după alegeri se va pune pe tapet problema păcii. Aceste alegeri, spune el, pot fi organizate într-o perioadă de timp în care focul ar trebui să înceteze, adică să existe un armistițiu. Foarte mulți ucraineni, politologi ucraineni, comentatori ucraineni s-au revoltat de la această afirmație pentru că Constituția Ucrainei spune foarte clar: în perioade de război nu se organizează alegeri, alegerile se organizează după încetarea conflictelor militare. Și desigur, Ucraina nu va încălca propria sa Constituție în momentul în care acest război se va termina cu o pace, nu se știe care va fi prețul acestei păci, dar se va termina. Normal că Ucraina, spun ucrainenii oficial, va organiza aceste alegeri. Doar că octogenarul Keith Kellogg, de o manieră absolut eronată, a menționat că peste tot în țările democratice, chiar dacă e război, sunt organizate alegeri. De fapt, nu este așa. Alegeri nu au fost organizate nici în Italia, nici în Franța, nici în Germania, nici pe timpul celui de-a întâi, primului război mondial, și cu atât mai mult pe timpul celui de-al doilea război mondial. Deci, Keith Kellogg, fiind american, nu pătrunde cu desăvârșire în tot ceea ce înseamnă Rusia fascistă, regimul kremlinez în frunte cu Putin sau pseudo-Putin, cine o fi această persoană, și mai consideră că Trump, da, se va întâlni cu Putin.
S-a vorbit despre convorbiri telefonice și, apropo, la ziua de azi este foarte clar că Trump deja a avut cel puțin 2 convorbiri telefonice cu personajul care își spune Putin. Și aceste convorbiri telefonice nu sunt aruncate în spațiul public ca și fapt împlinit, dar Trump cumva s-a deconspirat în unul din interviurile sale și a devenit foarte clar că el totuși a discutat cu personajul Putin de la Kremlin și că discuțiile continuă, adică contactele continuă și el se pregătește să se întâlnească cu Putin și Kit Kellogg a spus că ei pregătesc această întâlnire, întâlnirea Trump-Putin. Mai multe țări s-au oferit să găzduiască această întâlnire, și Orban cu Ungaria și Erdogan în Turcia a propus ca să fie organizată această întâlnire și încă cineva. Bref, întâlnirea încă nu a avut loc, dar este important să înțelegem noi cu dumneavoastră că, așa cum a spus Zelensky, soarta Ucrainei nu poate fi hotărâtă la o masă de negocieri la care Ucraina nu participă. Același lucru au spus-o și alți oficiali europeni, mai cu seamă președinții, miniștri de externe ai statelor baltice, Kaja Kallas, președinta diplomației europene, care are o poziție extraordinar de dură și la ora actuală, dacă doriți, și ar trebui să spunem cine din liderii europeni are o voce tare și puternică, o voce care ar fi capabilă să se opună lui Trump, de exemplu, cu siguranță afirmăm Kaja Kallas, care a fost premier la ea în țară, ministră de externe, face parte dintr-o familie de politicieni, tatăl său a fondat un partid politic istoric pentru Estonia, ea este continuatoarea acestei inițiative și acum a devenit șefa diplomației europene. Deci ea, la ora actuală, pare ca cel mai curajos diplomat și lider european care spune lucrurilor pe nume și desigur că se aud și celelalte voci din țările nordice, din țările baltice, care o susțin și susțin Ucraina. Toată lumea a înțeles în Europa că Trump și Statele Unite ale Americii, pentru o anumită perioadă de timp, se disociază de la acest ajutor necondiționat pe care Ucraina trebuie să îl primească la ora actuală și Europa încearcă să se descurce de una singură. Trump a solicitat țărilor membre NATO să-și augmenteze, să-și mărească bugetul militar până la 5% din produsul intern brut. Desigur că cifra este exagerată. Sunt unele țări membre NATO care abia de ajung la 2%, dar Mark Rutte, secretarul general NATO, a spus că 3% este o cifră rezonabilă. Îmi place și poziția lui Mark Rutte, care s-a dovedit a fi destul de curajos. El susține Ucraina și a spus că Uniunea Europeană trebuie să aibă propriul său scut de apărare și să depindă mai puțin de Statele Unite, cel puțin pentru această perioadă care urmează pentru cadența prezidențială a lui Trump. Ce se întâmplă la Kremlin? Se pare că regimul kremlinez are frică de sfârșitul războiului pentru că nu are un proiect de țară. Acum este ușor, trimit carne de tun. O dovadă că a existat o discuție între Trump și pretinsul Vladimir Putin este că nordcoreienii nu mai participă la asalturile în Ucraina. Au fost retrași de pe câmpul de luptă pentru că a înțeles și Kim Jong-un că soldații lui au fost folosiți pe post de carne de tun, ei au fost trimiși să învețe ceva, cum să mânuiască dronele și așa mai departe, dar de fapt au căzut pe câmpul de luptă. Ucrainenii au capturat prizonieri nordcoreeni care
au recunoscut, au spus foarte multe lucruri, de aceea nordcoreenii sunt retrași de pe câmpul de luptă și experții care urmăresc toate aceste noutăți militare spun că de fapt asta ar fi fost o cerință a administrației Trump în cadrul discuțiilor pe care le-a avut cu pretinsul Putin. A existat o iluzie și un optimism exagerat. Au existat așteptări exagerate până la anul nou, crezând că odată cu venirea lui Trump războiul se va termina foarte repede, dar de fapt eu consider că s-a produs absolut contrariul. Putin se teme cu adevărat de Zelensky, nu de Trump. În momentul în care Trump a spus că vrea să se întâlnească cu Putin, lui Putin i-au crescut urechile. Cum? Trump vrea să se întâlnească cu el? Înseamnă că el mai continuă să fie unul din cei mai puternici lideri ai planetei și așa mai departe. De fapt, Trump are un fel de simpatie inexplicabilă pentru dictatori. Așa s-a întâlnit în mandatul precedent cu Kim Jong-un, acum vrea să se întâlnească cu Putin și are niște mișcări așa mai mult sau mai puțin imprevizibile și haotice și absolut ilogice. Și-a exprimat compasiunea pentru Rusia, că Putin distruge propria sa țară. În acest discurs pe care l-a ținut și pe aia a făcut niște postări pe rețeaua X, lumea a înțeles că asta este un fel de ultimatum pentru Putin, dar este prea devreme să măsurăm sensul și importanța spuselor sale, pentru că Trump îl simpatizează pe Putin și asta este toată buba. Îl are pe Musk în preajmă, care este și el filo-Putin. Musk deschis susține ascensiunea partidului Alternativa pentru Germania, care este un partid de extremă dreapta. Noi spunem că sunt partide neofasciste și Europa cumva încearcă să țină piept acestor inițiative ale lui Trump. Pe de o parte, pretențiile față de Groenlanda, Danemarca este susținută de țările membre UE și NATO, au fost declarații oficiale, Europa s-a revoltat, inclusiv Germania, împotriva comportamentului lui Musk, cel care susține deschis partidul de extremă dreaptă AfD și cheamă la victoria acestuia în curândele alegeri din Germania. Ele vor avea loc în februarie. Deci se petrec niște lucruri mai puțin plăcute, se creează impresia că se instaurează un haos pe termen scurt și mediu în întreaga lume din cauza acestei furtuni care se numește Trump, dar eu sunt totuși optimistă, rațional și mă gândesc că va cădea această febră a inițiativelor lui Trump, cu atât mai mult că Statele Unite ale Americii sunt o democrație veche și știți foarte bine că sistemul de balanță și contrabalanță, de echilibre în Statele Unite ale Americii funcționează destul de bine. Ucraina continuă să se apere. Ucraina deja a elaborat și a construit rachete drone ale sale care pot să ajungă la ținte la o distanță de peste 1000 de kilometri și sunt capabile să transporte 250 de kilograme de încărcătură explozivă. Ucraina, unul câte pe unul, îi lichidează pe toți cei care au nenorocit această țară, începând cu anul 2014, începând cu Maidanul și așa mai departe. Ucraina a înțeles că victoria depinde foarte mult de ea însăși și pe lângă lupta diplomatică pe care o duce, desigur că în primul rând ea luptă pe câmpul de luptă și desigur că doar cuvinte de susținere, de admirație, glorie acestor eroi ai Ucrainei care ne apără și pe noi.
Cel de-al doilea subiect ține de politica internă și aici mă voi referi la două subsubiecte. Desigur, criza gazelor în așa zisa Transnistrie sau în zona separatistă din stânga Nistrului. Ați văzut care a fost comportamentul conducerii Republicii Moldova. Republica Moldova a hotărât să declare criză umanitară în stânga Nistrului și a hotărât să ajute cetățenii de acolo, spunând că noi avem circa 300.000 de cetățeni ai Republicii Moldova. Acum trebuie să știți că tuturor acestor 300.000 de cetățeni le-au fost eliberate documente de identitate de o manieră gratuită. Asta a fost dintotdeauna, se numește discriminare pozitivă. Mai mult ca atât, cetățenii care locuiesc în zona de securitate pe malul drept al Nistrului au plătit gazele naturale întotdeauna, timp de 30 de ani, câte 1 leu metrul cub de gaz. Deci 850 de milioane de lei au fost cheltuiți pentru această discriminare pozitivă și în 25 de localități, da, ale Republicii Moldova pe malul drept, cetățenii au avut acest privilegiu și noi despre lucrul ăsta am aflat abia acum. Și guvernul Recean, Maia Sandu au spus că e criză umanitară, trebuie să ne ajutăm cetățenii. A sărit în ajutorul Uniunii Europeană, a dat circa 60 de milioane de euro pentru ca în stânga Nistrului să fie livrate gaze. Energocom a făcut și achizițiile respective, drept că astăzi a popusit o delegație de la Bruxelles ca să verifice că Energocomul este corect și să verifice ce face cu acești bani și cum a achiziționat gazele naturale. Aceste gaze vor ajunge în casele transnistrienilor și vor aproviziona cu căldură zona până pe 10 februarie. Ce va fi după 10 februarie, noi nu știm. Cel mai interesant este că titlurile instituțiilor media din Republica Moldova erau atât de optimiste. Toată lumea spunea că, vai, transnistrenii gata, ei sunt gata să se unească cu Republica Moldova. Hai, băieți, ieșiți în stradă, protestați, haideți să fim înapoi o țară și așa mai departe. Sincer, eu e puțin de spus zâmbeam. Pur și simplu te crucești de naivitatea sau de neștiința, necunoașterea jurnaliștilor despre tot ceea ce înseamnă zona separatistă din stânga Nistrului. Dragi privitori, această zonă este sovietizată mai mult de 100 de ani. Deci n-ai de unde să le schimbi mentalitatea. Le dai gaz, le dai ce le-o fi dai. Ei oricum îl vor iubi pe Putin, vor iubi Rusia și poftim, Krasnoselski a ieșit și a mulțumit în primul rând Rusiei și după aia a bolmojit ceva sub nas, spunând că mulțumește și Uniunii Europene. Dar acești cetățeni niciodată nu vor fi europeni. Acești cetățeni niciodată nu ne-au iubit. Eu am locuit la Tiraspol, eu mi-am început cariera academică acolo. Este o ură inimaginabilă împotriva tot ce este basarabean, românesc, european, dar după 30 și ceva de ani de existență, ura aceasta este și mai mare. Problema nu constă că n-ar da bani Uniunea Europeană să integreze acest teritoriu în Republica Moldova, adică cu partea dreaptă a Nistrului. Problema constă în imposibilitatea de a modela mentalitățile acestor oameni, pentru că ei oricum vor dori să fie cu Rusia, vor dori să fie lăsați în pace, ei nu vor cu noi, ei nu vor împreună cu noi și dragoste cu deasilă se numește viol. Scuzați-mi metafora și comparația. Acest pământ niciodată nu a fost românesc și proiectul de incorporare a așa zisei Transnistrii este un proiect perdant, un proiect fără viitor și Transnistria va fi în continuare o piatră de moară la gâtul Republicii Moldova și noi niciodată nu o să putem să ne integrăm în Uniunea Europeană cu acest teritoriu. Niciodată, pentru că oamenii de acolo niciodată nu vor vota europenește. Noi avem coloana noastră a 5-a, sănătoasă, bine mersi, care se fortifică și despre care SIS-ul se pare că
nu vrea să știe sau se preface că nu știe. Și trecem la subiectul apariției unei coaliții politice din 4 partide și în față au ieșit următoarele personaje. Fostul procuror Stoianoglu, care a fost în Partidul Democrat, Ion Chicu, premierul lui Dodon, care a primit ajutoarele din România sub podul de la Telecentru, da, și Vania Ceban sau Ivan Ceban, primarul de Chișinău, fost comunist, fost socialist, și Mart Caciuc, care este tot fost comunist, dar în viziunea mea și Ion Ceban și Mart Caciuc, de fapt, sunt promotorii germenilor neofasciste aici în Republica Moldova. Caciuc împreună cu Petrenco în trecut au creat Antifa-ul, au fost cei mai agresivi în Parlament. Când eram deputat în Parlamentul Republicii Moldova și ieșeam cu inițiative identitare, lingvistice, mai cu seamă. Tcaciuc împreună cu Petkov, actualul primar de Bălți, împreună cu Petrenco, un comunist inveterat și un rusofil și așa mai departe, care acum locuiește în Germania, în Baden-Baden, are business, mulțumesc, de altfel ca și Furmuzal, fostul bașcan al Găgăuziei, tot în Germania locuiește. Deci, oamenii ăștia ne urăsc de moarte. Credeți-mă, am fost în preajma lor, i-am auzit ce vorbesc, ăștia sunt dughiniști și au creat, atenție, o coaliție care se numește Alternativa și pro-europeană. Pro-europeană. Deci mai mare sfidare a bunului simț aici în Republica Moldova nu știu dacă există. Mă gândesc la Stoianoglu, pentru că după ce a dat o bară când a mers cu Dodon și socialiștii la prezidențiale, acum se lovește de o bârnă și mai mare și merge alături de Tcaciuc și de Ion Ceban în acest proiect Alternativa. Le doresc să se spargă în 1000 de bucăți, să nu ajungă, nu că să treacă pragul electoral, îi trebuie să fie interziși pentru viziunile lor neofasciste, putiniste, deci pentru viziuni neofasciste, putiniste, rașiste. Toate aceste personaje trebuie să fie trase la răspundere penală pentru ceea ce au făcut în spațiul public din Republica Moldova, că e vorba nu doar de propagandă, dar este vorba de transnistrizarea, rusificarea și promovarea neofascismului aici, pentru că sunt niște românofobi inveterați și, apropo, eu cred că instituțiile statului din Republica Moldova, cele coercitive, cele judiciare, nu și-au făcut datoria atunci când este vorba de astfel de personaje, de partide, de ONG-uri finanțate din Rusia și așa mai departe. Ele au trebuit să fie interzise, ele au trebuit să fie dizolvate și din cauza că lucrul acesta nu s-a făcut, uitați-vă în ce punct am ajuns. Au fost publicate rezultatele recensământului din 2024, vestitul recensământ pe care l-am criticat eu personal anul trecut, i-am criticat chestionarul, mai ales la capitolul lingvistic și la capitolul identitar. Ce a reieșit din acest recensământ? Să vezi și ochilor să nu crezi. Deci a reieșit că doar 31% din... Bine, că suntem 2.400.000 de cetățeni, este clar. Am ajuns puțini, eram 4 milioane, acum 2.400.000, restul plecați pe hotoare și stau bine mersi acolo. Din 2.400.000 de cetățeni ai Republicii Moldova, doar 31% consideră că vorbim limba română. 49%, adică 1.200.000, jumătate, consideră că noi vorbim limba moldovenească. Dragi privitori, într-un stat care nu știe ce identitate are, lucrurile nu pot merge bine. Pas și
și Maia Sandu, care au avut acest privilegiu să dețină o majoritate în Parlament, trebuia să facă ordine, în primul rând, la acest capitol. Să nu permită ca în administrația teritorială găgăuză un oarecare Vlah, care este un putinist, care acționează deschis, care cheamă la să fie omorâtă Maia Sandu. Acum el cheamă să fie sărbătorit referendumul din 2014 pentru unirea cu Rusia. În ce stat locuim noi? De ce instituțiile media rusești, care chipurile au fost interzise de SIS, continuă să-și desfășoare activitatea liber, nestingerit pe rețelele de socializare, YouTube, și au sediu în centrul Chișinăului? Nimic nu s-a făcut. De aceea, după 33 de ani de existență, Republica Moldova a ajuns la așa rezultate. Nu știe cine este, mă refer la cetățean, nu știe ce limbă vorbește. Da, cineva zice, e creștere optimistă. Oameni buni, creștere câte 1 punct procentual pe an. Deci dacă doar 31% consideră că noi vorbim limba română, mai avem nevoie încă de 70 de ani să avem 100%. Spuneți-vă rog câți vor rămâne pe acest teritoriu dacă el va mai exista în contextul haosului mondial care promite să dureze vreo 25-30 de ani. Deci doar unirea urgentă a Republicii Moldova, malului drept, până în frontiera pe Nistru, controlată, verificată, unirea acum ne poate garanta salvarea noastră ca națiune română în primul rând. Noi suntem români, dacă nu vom rămâne în bătaia vântului ca niște ciulini, așa și neînțelegând cine suntem, de unde venim, ce limbă vorbim și așa mai departe. Neamul trebuie să fie grămăjoară și noi trebuie să fim cu neamul nostru, cu românii. Noi suntem 84%, 84, aproape 85. Au rămas 15% de minorități care sunt filoruse și care susțin politica lui Putin. Aceste 15% de minorități trebuie să fie invitate să părăsească teritoriul Republicii Moldova pentru că vor fi întâlniți cu flori și cu busuioc în Rusia. Dacă nu le place că noi suntem români și vorbim limba română, dacă nu ne stimează, dacă nu ne respectă pământul, dacă nu ne respectă identitatea, ei trebuie să ne respecte identitatea. Ei trebuie impuși să ne respecte identitatea. Nu să le creăm condiții de lux pentru a învăța limba română, că niciodată nu o vor învăța. Ei nu ne iubesc, nu ne respectă. Ei sunt cu Putin. Toți, și ucraineni, rușii, găgăuzii, toți sunt cu Putin. Acest putinism trebuie scos din ei prin afirmarea identității românești, identității noastre românești, la fiecare pas. Și acum revin la finanțarea de către americani a instituțiilor media, pentru că am promis să revin la această problemă. Instituțiile media care au fost finanțate de americani trebuiau să promoveze libertatea, democrația și așa mai departe. Eu consider că acești bani au trebuit folosiți și pentru promovarea onestă și corectă a identității noastre. Ori, niciun jurnalist de la posturile de televiziune, instituțiile media, n-am văzut odată să iasă cu un discurs foarte net, clar și tranșant în favoarea identității românești, cu necesitatea promovării identității noastre românești. Din păcate, în Republica Moldova, nici televiziunea centrală publică, ea este finanțată din banii publici, nu promovează lucrul acesta de o manieră foarte clară și sistemică, sistematică și sistemică. Avem doar TVR Moldova, dar TVR Moldova e cu programe locale. Eu aș fi propus ca România să difuzeze gratuit pe teritoriul Republicii Moldova, nu doar TVR1, toate canalele românești care e posibil de difuzat, fără taxe suplimentare. Dar asta se poate rezolva dacă guvernul de la Chișinău ar fi solicitat. Din păcate, guvernul de la Chișinău n-a solicitat acest lucru. Dar e nevoie de o televiziune națională românească, special creată pentru Republica Moldova, unde de dimineață până în seară, din seară până dimineață,
să răsune nu doar emisiuni despre istorie, nu doar filme românești și așa mai departe, să răsune practic emisiuni educative pentru adulți în care să se vorbească limba română, suntem români în România, limba română, suntem români în România, limba română, suntem români în România, uite ce a făcut România pentru noi, uite cum ne-a salvat, uite cum ne-a dat electricitate, uite cum a construit școli, uite ce a făcut până acum și așa mai departe. Asta trebuie să existe și noi nu avem acest lucru, din păcate. Avem televiziuni locale care parțial vorbesc în limba română, adică au emisiuni românești, rest transmit conținutul rusești și te apucă o jale și o disperare că nu poți face nimic în acest sens. De aia, eu, profesorul Ana Guțu, îmi continuu activitatea pe rețelele mele de socializare, voi vorbi despre România, despre românism, despre faptul că suntem români, despre faptul că e nevoie să ne unim cu țara și o fac absolut gratuit, nu sunt finanțată de niciun ONG, absolut de nimeni, este vocația mea de profesor și îmi pare bine să fac acest lucru, iar pentru dumneavoastră, dragi privitori, dacă ați avut răbdarea să priviți până la final ediția de astăzi, vă îndemn să puneți îmi place la această emisiune, să o difuzați, să o distribuiți pe rețelele dumneavoastră de socializare, pentru că adevărul trebuie să fie cunoscut, trebuie să deșteptăm cetățenii Republicii Moldova, mai ales pe cei care până astăzi, dacă îi întrebi repede cine ești, nu o să vă spună că e român, rus sau găgăuz sau ce mai fie la acolo. Suntem români, vorbim românește și dă, Doamne, să ne unim cât mai rapid cu țara noastră, România, așa să ne ajute Dumnezeu.